Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru aici pe Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu v-ați abonat încă acestui canal, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să distribuiți videourile care rezonează cu voi și altor persoane, astfel încât această comunitate să se mărească și mesajele mele să ajungă la cât mai mulți oameni. Această abonare este complet gratuită, tot ce trebuie să faceți, așa cum v-am spus, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul. Dragilor, acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți informații personalizate, dacă doriți să aprofundați mai mult profilul vostru astrologic, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. De asemenea, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal și dacă vă cunoașteți zodia în care aveți amplasată luna în harta natală, vă recomand să urmăriți și videourile aferente, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele pe perioada lunii aprilie. Așadar, dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților din această lună, multă sănătate, multă iubire, multă liniște sufletească și la cât mai multe realizări, dragii mei. Haideți să începem! Bine v-am găsit, dragi nativi ai zodiei Taur, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul lunii este ceva mai emoțional. Asta pentru că luna vă tranzitează semnul zodiacal. Iar acest lucru vă va face să fiți ceva mai sensibil, mai irascibil, mai ușor de deranjat, ca să spun așa. Acest lucru se petrece în special în sfera socială. Este posibil să fiți mai sensibili la părerile celor din jur, la modul în care se comportă prietenii voștri, cunoscuții voștri, colegii de la locul de muncă. Posibil chiar să simțiți nevoia să vă retrageți puțin, să fiți mai izolați, să interiorizați ceea ce simțiți. Totodată, pentru voi este un moment benefic în care să vă comunicați intențiile pentru perioada următoare persoanelor de încredere din viața voastră. Puteți avea anumite revelații, anumite conștientizări puternice legate de viitorul vostru. Se pot produce niște schimbări bruște în felul în care gândiți, în felul în care vă raportați atât la trecutul vostru cât și la viitor. Adică este posibil să scăpați de anumite poveri, de anumite greutăți, de anumite mecanisme sau tipare învechite pe care sau în baza cărora ați funcționat o bună bucată de timp, iar acum să vă eliberați de acestea și cumva să vedeți luminița de la capătul tunelului, să căpătați o nouă perspectivă asupra a ceea ce vă doriți în viața voastră, asupra modului în care ar trebui să se desfășoare viața voastră. Deci cumva vine către voi un moment de claritate, un moment în care vă arătați mai încrezători în ceea ce urmează. Așadar, un început de lună ușor melancolic, dar care vine către voi cu posibilitatea de a vă conștientiza mai clar sentimentele și emoțiile și de a înțelege mai bine ce anume aveți de făcut pentru viitorul vostru și pentru a aduce în viața voastră tot ceea ce vă place și tot ceea ce aveți nevoie. De asemenea, puteți avea tendința chiar să fiți ceva mai romantici, să vă exprimați iubirea, emoțiile, trăirile față de persoana iubită cu o mai mare ușurință. Atenție totuși un pic să nu exagerați, să nu dramatizați lucrurile mai mult decât trebuie, da? Să nu chiar să teatralizați un pic trăirile acestea, să le dați poate o amploare mai mare decât au cu adevărat, da? Să vă mențineți cât de cât într-o zonă de echilibru.
Pentru voi mijlocul lunii este ceva mai intens și cumva mai provocator, pentru că va aduce la suprafață anumite schimbări bruște, anumite finaluri bruște în segmentul social, în sfera cunoscuților. Poate că veți întrerupe, veți finaliza anumite relații de prietenie sau de colegialitate sau relații profesionale, da? Sau pot apărea schimbări inopinate. Pot apărea persoane cu care să aveți anumite conflicte, anumite schimburi de păreri care să vă afecteze emoțional sau voi la rândul vostru îi puteți afecta emoțional pe cei din jurul vostru dacă nu sunteți atenți. De asemenea, pentru unii dintre voi este recomandat, da, să se acorde atenție echilibrului dintre viața socială și cea personală, relațională, da, între planul iubirii și planul social. Aveți grijă cum vă împărțiți între cele două planuri, ca nu cumva să neglijați de fapt partenerul de cuplu, pentru că în prim plan este partenerul de cuplu și apoi sunt prietenii sau persoanele din cercul social. Deci aveți grijă cum vă prioritizați lucrurile la mijlocul lunii, pentru că pot apărea anumite discuții explozive, anumite finaluri bruște, anumite chestiuni care să vă destabilizeze. Dar partea bună este că această deschidere despre care vă povesteam și la începutul lunii se păstrează pentru voi pe toată durata lunii aprilie și aveți ocazia de a acționa într-o direcție pozitivă, aveți șanse de reușită, aveți forța necesară să puneți în practică ceea ce vă doriți, sunteți susținuți și de astre și cumva generați mai multă stabilitate, mai multă încredere. Veți avea cumva mai multă credibilitate în fața celorlalți. Dar contează foarte tare, da, cum echilibrați, așa cum v-am zis, planul acesta emoțional și personal cu ceea ce se întâmplă în exterior. Încercați să dozați lucrurile astfel încât să vă găsiți echilibrul și să îi împăcați și pe cei de acasă, dar să reușiți să calibrați lucrurile și în sfera socioprofesională. Deci, un mijloc de lună puțin mai intens pentru voi. Dragilor, în data de 19 aprilie, soarele se va muta în semnul vostru zodiacal. Așadar, va începe sezonul vostru din 2025, ceea ce vă va aduce în prim plan din punct de vedere astrologic și va aduce către voi o energie frumoasă, o energie plăcută, dar atenție, pentru că finalul de lună nu este cel mai plăcut, fiindcă se vor întâmpla câteva evenimente astrologice importante care, bineînțeles, vă vor afecta și pe voi. Însă, pentru voi, în intervalul 28-29 aprilie, este iarăși un interval sensibil, pentru că luna vă va tranzita din nou semnul zodiacal și asta vă va face din nou să fiți ceva mai exploziv din punct de vedere emoțional. Dar partea bună este că luna vă tranzitează de această dată segmentul profesional, ceea ce înseamnă că puteți beneficia de oportunități noi, de începuturi noi în plan profesional. Totodată este important să fiți atenți la tendința de a acționa impulsiv. Deci pe final de lună, dacă apar anumite conflicte sau anumite chestiuni nu tocmai potrivite la locul de muncă, evitați să acționați impulsiv sau pripit sau imediat. Stați puțin deoparte, încercați să analizați și să cântăriți lucrurile. Nu acționați din dorința de atașament față de bani, față de reputație, față de... Da? Deci, adică căutați puțin să vedeți care este motivul real care stă la bază. Vă place cu adevărat locul vostru de muncă? Vă simțiți bine în colectivul din care faceți parte? Vă simțiți apreciați? Activitatea pe care o faceți vă caracterizează, vă împlinește, vă aduce mulțumire. Dacă aceste lucruri nu sunt îndeplinite și totodată, bineînțeles, factorul financiar, sunteți mulțumiți de ceea ce primiți la schimb pentru serviciile voastre, dacă aceste lucruri nu sunt satisfăcute pentru voi, stați și analizați, dar nu acționați pe finalul lunii.
Da? Nu este un moment neapărat potrivit pentru așa ceva, fiindcă veți avea tendința să acționați din perspectivă emoțională, da? Și să acționați pripit, ca ulterior să regretați. Da? Deci fiți cu băgare de seamă, luați lucrurile pas cu pas, încercați să aveți răbdare și să înțelegeți că este o perioadă care vă testează anumite limite sau anumite convingeri. O perioadă care încearcă să vină către voi cu posibilitatea de a schimba ceva în viața voastră, dar contează foarte mult și modul în care schimbați lucrurile și modul în care primiți această transformare în viața voastră. Da? Deci nu trebuie să se întâmple cu orice preț, așa, pocnind din degete, ci pur și simplu ea trebuie să vină natural. Dacă vedeți că vă simțiți inconfortabil sau apar prea multe probleme dintr-o dată sau prea multă presiune, înseamnă că fie e ceva în regulă cu modul vostru de a vă raporta la locul vostru de muncă sau la business-ul vostru, la activitatea voastră, fie ceva din mediul vostru în care lucrați nu vă mai este potrivit. Și atunci trebuie să regândiți lucrurile, să vă faceți un nou plan de acțiune. Bine? Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce au de spus și cărțile Oracol pentru voi în luna aprilie. Ok, și s-a întors un car. Oh, ce frumos! Voi primiți din energia planetei Jupiter cardul cu numărul 7, 7 care este cifra spiritualității în numerologie. Ei bine, Jupiter vorbește despre abundență, despre expansiune, despre șanse și oportunități. Da? Deci sunteți încurajați, aveți susținerea marelui benefic din astrologie, dar totodată trebuie să acționați cu băgare de seamă, așa cum am zis pe final de lună, astfel încât să nu riscați să stricați poate tot ceea ce ați făcut până în prezent sau să stricați lucruri la care ați muncit de ceva timp și să le stricați într-un moment de ambiție sau de orgoliu rănit sau mai știu eu ce, da? Deci încercați să vă adunați și să vă calmați și să gândiți lucrurile la rece. Dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna aprilie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pa, pa!